Săptămâni trecute prin curși de la mine, făcut bine mi-o fătatul soaica pui și l-am prins de mitintel când era cât un cățel. Păi dar acum mă tem de el. Moș Martine, Moș Martine, vino, vino, vin la mine. Vino la țăcan în brață, să-l dau pâine și dulceață și rachiu din Tiscovină, chiar de crâșmă de la mine. Vino, vino, Moș Martine, și-am trecut prin Dunărea cu doi urși lăturea, chiar și cu piranda mea. Vălărică răpănoși, ia de jos, ia de jos! Hai! Hai de jos, mă joca! Ca frunea din Mărușa! Hai de jos, Mărușa! Frunea din Mărușa! Frunea săra cu tu! Frământă pământul! Ușul meu călca pe bord! Tu poți să fii un dămor! Hai băi, pe o rocă noastră! Hai ce faci în lumea ta! Hai de rocă după mine! Să-i dau pâine și masini! Să-i dau un gardiniu! Ca să-i țin ție în trup! Și el merge m-a ruscat! Ușul mi s-o diloceat! Te-a luat, dracu, ești țigancă de supat! Hai mă nouă! Prin morminte te-am căutat, în morminte te-am descoperit și te-am aflat. Hai, nu mă lăsa că am o casă de copii, așa. La dulce e bun, păpătini, ce de ăștia? Aia cu ochii apăsti, aia cu ochi căcrui, aia cu corpă buric. Băi, dragi, te-am adus din Spania, băi, băi, te-am adus cu Scania, băi. Băi, te-am adus în electum, că stea dacă ești mântuțat. Te-am adus cu avionul, te-am hrănit cu biberonul, te-ar dracu. Cine ți-o de ăștia, băi, ești bolnav de caratină, de tine, dar corpă buric, băi, ia-te ăștia. Ia vezi să poate bolnav de tină, de scarlatină, poate l-o de ochia directorul, uite ce ochi verzi are director. Sprâncenele împreunate, lăsate pe spate. Margareta, unde ești, Magda? Tu ai ochii negri și cu sprâncenele împreunate, unde ești, Fediuc? Te-ai ascuns, da? Las că te găsesc eu. Te găsesc eu. Ia ce lume frumoasă, să te iei Dumnezeu să trăiască și să trăiască eu atâta. Fai, ia vezi, fată, ia vezi, fată, poate bolnav de tină, de scară. Ce-i faci, faci, curva, dracu? Fătul omori, fai, băi, ne trăim, ne hrănim pe urma lor, fai, nu să nu ne audă lumea. Ne trăim, ne mâncăm așa, fai. Așa, fai, nu-i bolnav, nu-i bolnav, fai, nu,
faci microfonie și te tai, să mor dacă nu te tai, faci microfonie. Vezi că eu nu-s cu primarul, nici cu notarul, eu sunt necunoscut. Ia ei o leacă de sânge, fa. Fa, iei o leacă de sânge, nu, aici nu, aici nu, aici nu, iei o leacă de sânge, vine aici, vine cu asta la mine. Vine, fa, încoace la mine, fa, aici, fa. Fă cruci mare, mare, mare cruci, așa. Mare cruci.